Astăzi am făcut un video ceva mai nou de gen. Și ce aș vrea să vă spun, astăzi nu sunt cu prietenul meu, dar dacă ar fi cu mine, ar face și el ceva bun, ceva. O face vloguri dacă o să vrei, dacă. Și sunt foarte trist fără el. Dacă veni, ar fi tare bine. Și cu el e mai bine, te mai râzi mai mult. Și aș vrea să vă spun ceva. Ați auzit? Băi, dacă nu vrea să-l chem sau să n-l chem. Păi, dacă el nu vrea, nu chiar. Mă să-l chem. Nu vrei el să facă video cu mine, dar... Hai, dar... Pa.